Este adevărată încălzirea globală sau este doar o poveste impusă de oculta mondială? Cât este de adevărat din tot ceea ce se spune pe internet? Sunt verile mai calde? Și, cel mai important, este omul vinovat de toate acestea sau totul face parte din procesele naturale ale Pământului? În următoarea serie voi încerca să lămuresc procesul de încălzire globală și vă las pe voi să trageți concluziile, spunându-le și pe ale mele. Voi împărți seria în 3 episoade, unul după altul. În primul episod, cel de astăzi, voi discuta despre dioxidul de carbon. Chiar este el prea mult în atmosferă? Cine l-a pus acolo? În al doilea episod, vom discuta despre fenomenul de încălzire a atmosferei. Chiar este mai cald și de ce se întâmplă asta? Adică avem încălzire globală. Iar în al treilea episod voi vorbi despre consecințele încălzirii globale. În toate aceste episoade voi discuta subiectele folosind abordarea științifică, așa cum am fost educat și cu toată sinceritatea mea. Sinceritate care face parte de fapt din metoda științifică. Hai să-i dăm drumul cu primul episod despre dioxidul de carbon în atmosferă. E prea mult, cum mi se spune. Este responsabil omul de acest exces? Biosfera pe Pământ este un echilibru între toate componentele ei, bacterii, plante, animale, între oxigen și dioxid de carbon. Știm că animalele absorb oxigen și elimină dioxid de carbon, iar plantele procedează pe invers, absorb dioxid de carbon și elimină oxigen. În felul acesta, Pământul respiră de la an la an. Plantele cresc începând din primăvară și extrag dioxidul de carbon din atmosferă. Concentrația acestuia trebuie să fie mai mică toamna, când se ofilesc copacii, după ce au extras o parte din dioxidul de carbon din atmosferă. În timpul iernii, până când vine primăvara iar, concentrația de dioxid de carbon din atmosferă crește la loc, refăcându-se. Asta este ceea ce vedem în acest grafic pentru o locație din emisfera nordică. Pe axa orizontală sunt ani, iar pe cea verticală concentrația de dioxid de carbon. Vedem cum, într-adevăr, concentrația este minimă toamna, spre sfârșitul anului și maximă primăvara, când plantele, florile și copacii revin la viață și sufletul omului este parcă mai fericit cu atâta verdeață în jur. Știința funcționează. Aici este graficul pentru toată planeta. Deoarece emisfera nordică are o suprafață continentală mai mare, cele două emisfere nu se compensează exact și avem un efect net pozitiv. Pe axa din stânga vedem concentrația de dioxid de carbon din atmosferă, aproximativ 400 ppm, adică 400 de părți pe milion. Asta înseamnă că dacă luăm un volum de aer uscat în care se află 1 milion de molecule în total, oxigen, azot și așa mai departe, 400 dintre acestea vor fi de dioxid de carbon, adică 0,04% dintre molecule. Atmosfera are o masă totală de aproximativ 5,5 milioane de miliarde de tone. Moleculele au mase diferite. Dacă vrem să știm cantitățile totale, trebuie să folosim următoarea conversie. 1 ppm de dioxid de carbon este echivalent, folosim masa moleculelor, cu o masă de aproximativ 7,8 miliarde de tone, adică 7,8 gigatone de dioxid de carbon în atmosferă. Molecula de dioxid de carbon are un atom de carbon și 2 de oxigen. Din cele 7,8 gigatone de dioxid de carbon, masa numai atomilor de carbon va fi de aproximativ 2,1 gigatone. În continuare, în acest video, ne vom referi numai la masa atomilor de carbon din dioxidul de carbon al atmosferei. De exemplu, dacă vrem să știm masa totală a atomilor de carbon din atmosferă, ce provin din dioxidul de carbon, înmulțim 400 ppm cu 2,1 gigatone, obținând cam 840 gigatone de carbon. Măsurătorile acestea au fost făcute prima dată de Charles Keeling în anii 1960 în Hawaii. Spre surpriza lui, acesta a mai remarcat un lucru. Concentrația de dioxid de carbon crește în timp. Hai să mai privim o dată graficul nostru. Vedem aici o creștere medie de aproximativ 2 ppm pe an. Folosind factorul de conversie precedent, obținem că atmosfera se încarcă cu un surplus de 4 miliarde de tone de carbon în fiecare an. Surprins și el, Keeling a continuat măsurătorile în Hawaii. Iată aici cum arată ele până acum. Vedem cum din anii 1960 creșterea este constantă, chiar puțin accelerată. Concentrația de dioxid de carbon a crescut de la 310 ppm la 410 ppm. Asta înseamnă aproximativ o treime.
Acesta este momentul când trebuie să ne mirăm. O treime. Cum poate crește concentrația de dioxid de carbon din atmosferă cu o treime în doar 50 de ani? Poate fi acesta un proces natural? Este ceva ce noi am făcut între timp? Pentru asta trebuie să ne uităm înapoi în istorie. Dar cum o putem face? Pentru că până în anii 60 nimeni nu a măsurat concentrația de dioxid de carbon din atmosferă. Iar acum 100 de ani nici nu știu dacă erau aparate de măsură care să o măsoare. Hei, aici intervine știința. Și Antarctica, care nu este o barieră de netrecut, așa cum ne spun susținătorii Pământului plat. Ei bine, în Antarctica, cercetătorii ajung și forează gheață. Pentru că, de la an, un strat nou de zăpadă se așează peste cele vechi. Ați văzut cum putem măsura câți ani are copacul, urmărind cercurile sale? Pentru că fiecare dintre ele crește într-un an. La fel se întâmplă și cu gheața. În fiecare mostră forată ce este adusă la suprafață, se poate vedea trecerea anilor. Mai mult însă, fiecare bucată de gheață este o capsulă a timpului. Atunci când zăpada se așează pe sol, ea închide, în micile ei interstiții, porțiuni din atmosfera care exista atunci. Asta este ideal pentru cercetători. Desfac mostra luată de la adâncime, calculează de la suprafață, în funcție de adâncime, anii pe care îi reprezintă și apoi eliberează aerul de acolo într-un aparat de măsură special. În felul ăsta, măsoară direct compoziția atmosferei Pământului în acei ani. Uite aici un rezultat în cazul concentrației de dioxid de carbon. Pe axa orizontală este timpul, din anul 1600 până astăzi, iar pe axa verticală, concentrația de dioxid de carbon. În partea dreaptă, sunt adăugate și datele măsurate în Hawaii după 1960. Ce vedem? În primul rând, cele două curbe, din gheața antarctică și Hawaii, se completează reciproc foarte bine. Asta ne dă încredere. Al doilea lucru este suspect. Acum 300 de ani, concentrația de dioxid de carbon era aproximativ constantă și abia în ultimele 200 de ani a început să crească accelerat. Hai să ne uităm și mai mult înapoi în timp. Cronovizorul, cum spun unii. De data asta e unul pe bune. Uite cum arăta în urmă cu 10.000 de ani. Și pe atunci concentrația de dioxid de carbon era constantă. Crește brusc abia în ultimii 200 de ani. Mai în urmă, avem echipamente în Antarctica ce pot scoate mostre de la adâncimi și mai mari, acolo unde zăpada depusă este de acum aproape 1.000.000 de ani. Avem! Iată ce au măsurat aparatele când au mirosit aerul de atunci, eliberat de gheața ce îl păstra prizonier. Din nou, pe axa verticală este concentrația de dioxid de carbon, iar pe cea orizontală timpul, de data asta în mii de ani, începând de acum 800 de mii de ani. Ce vedem? Două lucruri. 1. Concentrația de dioxid de carbon a variat de-a lungul timpului, între 200 ppm și 270 ppm, pe o perioadă de aproape 1.000.000 de ani. 2. În ultimii 200 de ani, aceasta a crescut brusc, depășind 400 de ppm. Aici se vede foarte bine cum creșterea este bruscă, aproape instantanee la această scară de sute de mii de ani. Linia este aproape verticală. Acum este momentul să luăm un respiro și să tragem o primă concluzie. Eu spun concluzia mea. Creșterea bruscă de dioxid de carbon din ultimii 200 de ani trebuie să aibă legătură cu omul. Vedeți cum creșterea din partea dreaptă apare aproape ca o linie verticală, așa de bruscă este? Este puțin probabil că o astfel de creștere extrem de bruscă să fie naturală. Ce ar putea fi? Și dacă ar fi, de ce ar fi apărut tocmai acum, când civilizația umană are o creștere tehnologică la fel de bruscă pe scara timpului geologic? Nu văd un alt răspuns. Dacă este să fim sinceri cu noi, trebuie să admitem că omul a făcut ceva care a destabilizat echilibrul existent și a condus la o creștere bruscă a dioxidului de carbon în atmosferă. Ce poate fi asta? Din fericire, urmărim metoda științifică, răspunsul se află în mod direct, arderea de combustibili fosili. Dar zic, hai să nu aruncăm răspunsul așa pe masă, cum ar face un profesor atot știitor, ci să vedem împreună de ce este așa, folosindu-ne de cel mai puternic instrument cu care natura ne-a înzestrat, creierul. Să gândim cu mintea noastră, zic. Ideea de la care pornim este și cea menționată de Charles Keeling în lucrările sale originale, anume că omul arde lemnul pentru a se încălzi, cărbune pentru a pune în funcțiune mașinile lui cu amburi,
petrol pentru a pune în mișcare mașinile mai moderne, adică arde combustibili fosili. Iar numărul de oameni a crescut în ultimele sute de ani, deci implicit și cantitatea arsă de combustibili fosili. Să o luăm pe rând. Ați văzut ce se întâmplă când punem un lemn pe foc? După ce arde, acesta parcă dispare cu totul. Rămâne în urma lui doar puțină cenușă. Unde s-a dus lemnul? Că doar legile fizicii ne spun că materia nu dispare așa dintr-o dată. Cum ar vrea să dispară un elev la o examinare, când nu știe. Ei bine, lemnul s-a dus în aer. Hidrocarburile din lemn, adică hidrogen și carbon, au reacționat cu oxigenul din aer pentru a forma dioxid de carbon și apă. Dioxidul de carbon și vaporii de apă urcă apoi în atmosferă, așa cum se vede în această schiță. Să ne întrebăm și noi, are asta sens? Câte familii să fie pe pământ? Câteva miliarde? Cât lemn folosește o familie când vine iarna? Să zicem, câteva tone. Cam jumătate din acestea reprezintă masa atomilor de carbon. Obținem că ajung în aer, în fiecare an, câteva miliarde de tone de carbon. Calculul este foarte aproximativ, ne interesează doar ordinul de mărime. Cu cât crește cantitatea de dioxid de carbon din atmosferă în fiecare an, am văzut în ultimii ani cu aproximativ 4 miliarde de tone pe an, adică o valoare de același ordin de mărime. Să nu ne grăbim cu concluziile, zic. De ce? Pentru că avem nevoie de date mai precise referitor la emisiile de dioxid de carbon datorate ardelor de combustibili fosili, pentru a înțelege bine ceea ce se întâmplă. Să ne uităm aici. Pe axa orizontală este timpul, în ani, iar pe cea verticală cantitatea totală de dioxid de carbon emisă în atmosferă prin arderea combustibililor fosili. Putem avea încredere în acest grafic. El se face deoarece fiecare fabrică din lume este astăzi, în principiu, monitorizată pentru emisii de dioxid de carbon. Se știe câte fabrici sunt și cât dioxid de carbon emit pe hornurile lor. Numai o conspirație mondială ar putea falsifica acest grafic, dar azi nu vorbim decât puțin de conspirații. Vedem cum sunt emise, din ce în ce mai mult, miliarde de tone de carbon în fiecare an, așa cum am estimat noi simplu la început, prin arderea lemnului. Mai vedem cum creșterea este pronunțată în ultimii ani, așa că să mai adăugăm un grafic. Aici se vede același grafic cu culoare roșie, doar că acum, cu linia albastră, axa verticală în dreapta, este suprapus un grafic cu populația globului. Vedem cum emisiile de dioxid de carbon se corelează destul de bine cu creșterea populației. Bine, din acest grafic se vede și cum în ultimii ani a crescut cantitatea de combustibili fosili arși pe cap de locuitor, pentru că, în medie, a crescut gradul de dezvoltare. Acum putem verifica și teoria noastră. În ultimii ani vedem că urcăm, prin arderea de combustibili fosili, cam 9-10 gigatone de carbon în atmosferă, în fiecare an. Pe de altă parte, am văzut cum atmosfera are o creștere anuală de doar 4 gigatone de carbon pe an. Este un factor de 2 diferență. Cum se poate? Am greșit noi la calcule? Luăm o pauză. Trebuie să fim sinceri cu noi și cu știința. Ce se întâmplă? Dacă noi punem 90 gigatone de carbon în atmosferă în fiecare an, cum se poate ca atmosfera să acumuleze doar 4 gigatone de carbon pe an? Restul trebuie să se ducă în altă parte. Dar unde? E momentul să detaliem mai mult misterul. Pământul nu a fost așa de primitor cu viața de la început. La început, atmosfera sa era de 30 de ori mai densă decât cea de astăzi și formată în cea mai mare parte din dioxid de carbon. Dioxidul de carbon a fost eliminat în timp prin două mecanisme: absorbția sa de către oceane și conversia sa în oxigen de către cianobacterii. Viața, așa cum o cunoaștem, și-a făcut singură loc pe acest pământ, iar fără cianobacterii, care au transformat atmosfera planetei, noi n-am fi existat astăzi. Variațiile anuale în concentrația dioxidului de carbon, pe care le-am văzut înainte, sunt o dovadă că biosfera respiră în continuare în atmosfera pe care ea însă și-a creat-o. Să detaliem în continuare ciclul dioxidului de carbon pe planeta noastră. Să privim următorul grafic, reconstruit pentru perioada de dinaintea Revoluției Industriale. Vedem cum, atunci, atmosfera conținea cam 600 de gigatone de carbon. În fiecare an, biosfera extragea aproximativ 120 de gigatone, dioxidul de carbon folosit de plante, copaci și așa mai departe, și punea la loc în atmosferă 60 de gigatone, cel expirat de animale, de exemplu. În același timp, jumătate din dioxidul de carbon captat de biosferă se ducea în sol, prin moartea plantelor și animalelor, în total cam 60 de gigatone pe an. Din sol,
tot cam 60 de gigatone de carbon erau puse anual direct în atmosferă, de exemplu prin descompunerea resturilor de animale și plante de către anumite bacterii și alte microorganisme. Practic, biosfera era în echilibru cu atmosfera. La fel se întâmplă și în partea dreaptă, unde avem contribuția oceanului. Oceanul, la suprafață și în adâncime, stochează cam 40.000 de gigatone de carbon. La suprafața oceanului, apa interacționează în multe moduri cu atmosfera. O parte din dioxidul de carbon este absorbit de către fitoplanctonul format din plante acvatice. O altă parte se dizolvă parțial în apă, așa cum se întâmplă și cu alte gaze. Aici, dioxidul de carbon poate reacționa cu moleculele de apă, formând acid carbonic. În total, oceanul captează cam 90 de gigatone de carbon din atmosferă pe an. Pe de altă parte, oceanul pune dioxid de carbon în atmosferă. Astfel, la sfârșitul vieții lor, plantele acvatice ce formează filoplanctonul sunt descompuse de microorganisme, iar dioxidul de carbon este eliberat, o parte ajungând în atmosferă. O altă parte din dioxidul de carbon atmosferic, dizolvat în apă, este eliberat la loc în atmosferă. În total, 90 de gigatone de carbon se urcă la loc în atmosferă în fiecare an. Și oceanul, ca și biosfera, este în echilibru cu atmosfera. Interesant este ce se întâmplă cu acidul carbonic format în apă. Acesta interacționează mai departe în ocean și formează substanțe care se numesc carbonați. Aceștia se sedimentează pe fundul oceanului. Dintre aceștia și din alte resturi organice, prin mișcarea plăcilor tectonice, ceva mai puțin de 0,02 gigatone de carbon, cifrele exacte sunt greu de obținut, ajung în adâncurile Pământului în fiecare an. În altă parte a Pământului însă, prin activitatea vulcanilor, indusă tot de mișcarea plăcilor tectonice, tot ceva mai puțin de 0,02 gigatone de carbon sunt eliberate pe an în atmosferă. Astfel, se închide ciclul carbonului. Imaginea de mai sus este cea de echilibru. Dacă nu este perturbat de alte situații, carbonul din atmosferă se păstrează constant de-a lungul mileniilor, așa cum am văzut. În perioade mai mari de timp, de 10 sau sute de mii de ani, intervin alte mecanisme care desechilibrează ușor situația. Noi însă discutăm doar despre ceea ce se întâmplă în aceste câteva sute de ani de evoluție tehnologică a omului, combinată cu o explozie a populației. Ce se întâmplă azi când omenirea pune anual 9-10 gigatone de carbon în atmosferă? Așa cum am văzut, doar 4 gigatone de carbon rămân acolo. Restul trebuie să se ducă în altă parte. Dar unde? Ei bine, răspunsul este biosfera și oceanul. Ceva mai puțin de jumătate din diferența de 6 gigatone este preluată de biosferă, iar cealaltă de oceane. Practic, din cauza excesului de dioxid de carbon din atmosferă, în unele locuri din lume, vegetația se înmulțește, absorbind în plus, din atmosferă, aproximativ 2-3 gigatone de carbon. Alte 3 gigatone de carbon se duc extra anual în oceane, prin fitoplancton și celelalte mecanisme de care am vorbit. În final, mai rămân aproximativ 4 gigatone care se acumulează în atmosferă. Ce deducem de aici? Că biosfera și oceanele ne ajută, doar că nici ele nu fac față la ritmul accelerat în care civilizația eliberează dioxidul de carbon din combustibilii fosili. Acum ar fi fost momentul să detaliem emisiile de dioxid de carbon pe țări. Am hotărât să nu fac asta pentru că duce într-o discuție politică și vreau să păstrez acest video la aspectul său științific. Poate pe viitor. M-am gândit că poate e mai bine ca, la final, să abordez câteva mituri legate de dioxidul de carbon, iar apoi concluziile. Emisiile de dioxid de carbon sunt datorate vulcanilor. Omul nu are nicio contribuție semnificativă. Fals. Am văzut deja că emisiile datorate vulcanilor sunt de ceva mai puțin de 0,02 gigatone de carbon pe an, iar ale omului se apropie de 10 gigatone pe an. E clar că omul bate vulcanul. Asta se vede și din acest grafic, ce arată evoluția în timp. Cu verde este contribuția omului, cu mov contribuția vulcanilor. Concentrația de dioxid de carbon a variat și înainte, deci ceea ce se întâmplă acum este natural. Fals. Să ne uităm din nou la graficul în discuție. Vedem cum, la aproximativ 100.000 de ani, concentrația crește și apoi scade.
Așa cum vom vedea în episodul următor, asta are de-a face cu perioadele de glaciațiune provocate de mișcarea orbitală a Pământului. Atenție însă, creșterea din ultimele 200 de ani este mult mai mare și, mai important, mult mai rapidă decât variațiile pe zeci de mii de ani de până acum. Adică este ceva în plus, iar acel ceva nu poate fi provocat decât de om, așa cum am văzut mai sus. Plantele și copacii au nevoie de dioxid de carbon și absorb tot excesul datorat civilizației umane prin arderea combustibilului fosil. Fals. Am văzut că o parte a acestei afirmații este adevărată. Oceanul și plantele absorb peste jumătate din cantitatea emisă de om prin arderea combustibilului fosil, dar nici ele nu fac față unui ritm atât de rapid al emisiilor provocate de om. Aproximativ 4 gigatone de carbon se acumulează în atmosferă, an de an, nefiind absorbite nici de plante, nici de oceane. Nu știu ce credeți voi după această incursiune. Eu însă am fost sincer cu mine și cu știința pe care o vedeți pe acest canal. Concluzia, pentru mine, este că omul pune într-adevăr cantități mari de dioxid de carbon în atmosferă, an de an. Plantele și oceanele nu fac față la ritmul impus de om și nu absorb decât o parte din el. Data viitoare vom trece la episodul următor. Care sunt consecințele acestei creșteri a concentrației de dioxid de carbon în atmosferă? Chiar crește temperatura medie a Pământului. Cu alte cuvinte, avem din cauza asta o încălzire globală. Până data viitoare, vă rog să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă, apăsând chiar acum acest buton de abonare. Le mulțumesc celor care ne susțin pe Patreon și aici devenim membri ai acestui canal. Eu sunt Cristian Presură și vă doresc numai de bine. La revedere!